Salut tuturor! Bună seara și bine ați venit pe canalul Ecolinguist! Astăzi vom testa dacă amicii mei italieni pot înțelege limba română. Dar mai întâi o introducere rapidă. Numele meu este Iulian și sunt originar din România, așadar vorbesc limba română. Pe lângă limba română mai vorbesc încă trei limbi străine, engleza, franceza și olandeza. Iar în viața de zi cu zi lucrez în vânzări în domeniul IT. Hai să cunoaștem și ceilalți trei invitați. Îi vor ruga să se prezinte. Ciao, sono Laura. Parlo italiano, inglese e tedesco e ho un po' di familiarità con un pochino di francese, ma non ho mai sentito niente di rumeno, quindi sarà la mia prima volta e cercherò di capire. Che cosa dice Julian? Ciao a tutti, sono Samantha, vengo dalla Toscana, parlo italiano, chiaramente il vernacolo toscano, parlo l'inglese e un pochino di francese. Anch'io non ho nessuna infarinatura di rumeno e spero di riuscire a capire quello che verrà detto in questa challenge. Ciao, io sono Chiara, vengo dalla provincia di Como e vivo in Germania da 10 anni. Parlo in italiano e tedesco, e inglese e francese, e anch'io non ho alcuna idea del rumeno, quindi sarà molto interessante stasera. Super! Acum că ne cunoaștem, voi explica de ce suntem astăzi aici. Vom juca un joc împreună. Poate fi considerat și un test. Voi explica 6 cuvinte doar în limba română, voi oferi indicii și să vedem dacă prietenii mei italieni pot înțelege ce vorbesc eu. Nu voi pronunța direct cele 6 cuvinte, dar voi oferi detalii. Și de asemenea, nu voi gesticula cu mâinile. Sunteți pregătiți? Gata? Primul cuvânt este un animal. Un animal acvatic, dar și terestru. Are 4 membre, un gât lung și o coadă scurtă. Este de culoare verde. Se mișcă lent și este faimoasă pentru longevitatea sa, până la 100 de ani. Ultimul detaliu, are o carapace unde se ascunde pentru protecție. Ce credeți că e? Cred că trebuie să scrieți cuvântul. Să începem cu Samantha. Allora, io ho scritto tartaruga. Credo di aver capito appunto che sia la tartaruga, animale sia acquatico che terrestre, e che è simbolo di vita, di longevità, che si dice che viva molto a lungo. Laura? Anche io ho scritto tartaruga. Non so se riesco a... Regolo. Dall'altro lato. Speculare da quell'altro. Sono un attimo in difficoltà. Ecco. Gata, vediamo, è ok. Ho capito anche che si nasconde nel carapace quando è spaventato o si sente in pericolo. Super. Sì, Samantha? No, Samantha, Clara. Anch'io avevo scritto tartaruga, non so se si vede, super. C'è un po' di luce. Ok. Anch'io ho capito la parte iniziale dove l'animale è nell'acqua e sulla terra e la parte finale che si nasconde nel carapace, la parte centrale invece niente. Dar cele 4 membre, ah, sì. Un gât lung, ah, și coada scurtă. Ok. În română este testoasă. Ok, potrebbe essere simile all'italiano testuggine. Probabilmente sì. Mergem mai departe, continuăm. Cuvântul numărul 2 este un obiect, un obiect vestimentar care acoperă mâna. Poate fi fabricată sau confecționată din piele, stofă sau alte materiale. Este folosită pentru a proteja mâna de frig sau pentru a efectua sarcini manuale. Are 5 degete,
iar rolul principal este pentru a menține mâna caldă și protejată. Ce credeți că e? Posso fare una domanda? Da, sigur. Di solito sono due insieme? Da, sono parecchie. Ok. Posso fare anch'io una domanda che Sigur. Pentru più o meno che parte del corpo copre? mână. Ok, grazie. Membre superioare. Ok? Sunteți pregătiți? Ok. De data asta începem cu clar. Io direi guanti. Anch'io Ok. avrei fatto la stessa domanda che ha fatto Samantha, se sono due, e la risposta era sì, quindi immagino che siano proprio guanti. Regola. Samantha. Io ho scritto guanto, però appunto guanti al plurale, uno solo è guanto, e ho capito che possono essere sia di stoffa o appunto di lana, ma anche di altri materiali protettivi anche per dei lavori manuali, e quello penso mi abbia condotto a questa parola. Am înțeles. Laura? Anche io ho scritto guanti. Super. Ok. Este răspunsul corect, iar în română este mănușă. Mănușă. Care vine de la cuvântul mână. Mână. Deci, până acum e bine. C'è un tipo di guanti in Italia che si chiamano manopole, che sono i guanti senza, con solo il pollice, senza le dita. Ah, sunt separate Sì, degetele. questa parte tutte insieme e queste dei bambini piccoli di solito, e si chiamano manopole, che somiglia alla parola rumena. În română, orice tip, toate mănușile sunt la fel. Fie degete separate, fie împreună, un singur cuvânt. Trecem mai departe la cuvântul numărul 3. Ok. Cuvântul numărul 3 reprezintă o insectă de culoare verde. Această insectă face mult zgomot. Este cunoscut pentru cântecul său caracteristic în fiecare noapte. Are două antene și șase picioare sau membre. Aceste insecte cântă vara, dar și primăvara. Este un simbol al anotimpului cald, al nopților calde și lungi. Un autor francez a scris o fabulă despre această insectă. Per caso sai se è anche in una storia molto famosa italiana che è Pinocchio? Ok, de ce mă întreb de Pinocchio? È presente Pinocchio come personaggio? Nu sono sicuro, credo, ma non sono sicuro. Questo insetto vola? Sare, nu zboară. Face pași mari, 1 metru, 2 metri. E verde. Verde. Și cântă. Cântă. E enervantă noaptea, când încerci să dormi. Credo di sì. Sunteți pregătiți? Încercăm? De data asta începem cu Laura. Ok, allora, io ho scritto grillo. Ho capito che è un insetto verde con due antenne, che canta soprattutto in primavera e che un autore francese ha scritto un'opera in cui è nominato. Ora sono curiosa anche di scoprire di chi si tratta.
Sì, poi vabbè, ho capito le domande naturalmente di Samantha e Chiara. Ok, Sam, ci hai scritto? Allora, anch'io ho scritto Grillo e ho capito le stesse cose più o meno che ha detto anche Laura. La mia domanda era riferita al grillo parlante, che è un personaggio di Pinocchio, e anch'io sono molto curiosa di sapere chi è l'autore francese che ha scritto qualcosa su un grillo, perché non mi sovviene. Credo che sia La Fontaine, autore. Dell'opera? Qual è l'opera? Non no posso spiegare il nome, perché il nome è un titolo. Ah, sì, no, scusami. Io con La Fontaine forse ho capito, però avevo scritto Pulce. Ok, Voilà. stiuce, ok. E non sono sicura che sia verde. Non sono sicura che la pulce sia verde. Credo che puricelle è marò, credo, brun. Forse sì. Dar sare. Salta, Sì, sì. che salta, sì. Avevo pensato anche alla cavalletta. Non canta. Non canta. Non Non canta, canta. sì. Ok. Cuvântul este în română greier. Greier. Și traducerea pe care am găsit-o eu în italiană este cicala. Ma la cicala non sono sicura che sia verde perché il grillo canta e è verde, la cicala non è tipo marrone, gialla, non lo so. Non lo so. Am găsit grillo, cicala, ambele pentru greier. Ok. Google Translate nu mă ajută. Ah, ho capito. Ok, dar este corect. Este corect. Ok, trecem la cuvântul numărul 4. 4. Nu știu dacă e dificil. Vedem. Este o experiență. O experiență negativă de somn. Da? Când dormim, putem avea această experiență. Poate fi o experiență înfricoșătoare sau anxioasă. Este, în general, declanșată de stres, anxietate sau alți factori psihologici. Poate avea o varietate de teme, cum ar fi căderea, neputința sau animale, fiare, sălbatice, demoni, monștri, etc. Pentru a le evita, este important să încercați să vă relaxați și să reduceți stresul din viață, în general. Văd că vă gândiți. Am să vă las să scrieți sau aveți întrebări. Io avrei una domanda. È un'esperienza che si ha dormendo? Da, esatto. Un'esperienza negativa che si ha mentre si dorme. Ok. Negativo, in somma, quando dormiamo. Ok. Altre întrebări? No, io ho capito che può trattare di cadere, di essere inseguiti da un animale o cose di questo genere. Da, sono esempi. Sono esempi, sì. Io Exact. Laura, întrebări? ho scritto. Ok, atunci începem cu Laura. Ce hai scris? Incubo. Incubo che in italiano diciamo spesso anche brutto sogno, che è un sogno negativo, appunto. Ok, Sam? Anch'io ho scritto incubo. L'unica esperienza negativa che si fa dormendo che mi è venuta in mente, e poi sarei curiosa appunto di sapere cosa hai detto nell'ultimissima frase, perché di quella proprio non ho capito niente. Se poi dopo ce la vuoi sciogliere un po'. La final Sì, nu ai înțeles.
l'ultima parte della tua spiegazione non l'ho capita, non ho capito cosa dicevi. Quindi se dopo vuoi spiegarcela, ridirla, però non importa, ecco, era una curiosità mia. Clara? Anche io ho scritto Incubo, eccolo che si mette a fuoco, che è questo sogno terrificante. Anch'io l'ultima parte non ho ben capito cosa dicesse, quindi volentieri se lo puoi spiegare. Da tu hai înțeles ultima parte cu cadere și animale selvatice. Ma c'era anche un'altra Molto cosa. alto, sì. Ah, pentru a le evita. Evita. Probabilmente evitare. Ah, forse che per evitarlo bisogna ridurre lo stress? Ho Exact. sentito che per evitarlo bisogna ridurre lo Ah. stress. Exact. Ok, grazie. Mulțumesc, Laura. Prego. Ok. În română este, nu cred că se vede, este coșmar. Stai să încerc să schimb lumina. Coșmar. Și, cuvântul cred că vine din franceză. Nu știu dacă vine neapărat din latină. Ok. Cuvântul numărul 5. Am prea multe foi. Cuvântul numărul 5 este o proprietate agricolă unde se cultivă plante și se cresc animale. Poate aparține unei singure persoane sau unei întreprinderi agricole. Are echipamente specifice, cum ar fi silozul și combinele agricole. Poate fi utilizată pentru a produce alimente sau mâncare în general. Iar rolul principal este de a asigura securitatea alimentară și de a susține economia agricolă. Ați înțeles? Întrebări? C'è una canzone per bambini molto famosa che parla di questo posto, che fa ia ia o alla fine. Vorbește cântecul american, cred, nu? È americana e anche italiana, sì, almeno anche in italiano c'è. Ok, după ia ia, da, Oh. îl Ok, recunosc, da. bene. Ia ia e universal. Ok, alte întrebări? Laura, tu aveai o întrebare? No, io dicevo che ci sono tante parole che potrebbero corrispondere a questa descrizione per quello che ho capito, secondo me, però grazie alla domanda di Chiara penso anch'io di aver capito più nello specifico cosa potrebbe essere. Nu se putea mai specific, Clara. Ok. Să începem cu Clara atunci. Ia, ia, ce ai scris? Io ho scritto fattoria perché si diceva che si producono i generi alimentari, ci sono gli animali, ci sono i campi e mi sembrava la parola più calzante. Ok. Sam? Anch'io mi aggiungo al club della vecchia fattoria. E credo appunto di averlo intuito quando hai detto appunto che è un luogo dove sia si producono ortaggi e alimenti e si allevano anche animali. Credo di aver capito, se non me lo sono inventato. Sì, Laura? Anche io ho scritto fattoria. In Ok. realtà più grazie alla domanda perché altrimenti stavo pensando più a un terreno o a un campo. Stavo pensando a un terreno più che altro, a un appezzamento di terreno, però invece poi ho capito, grazie. Este cuvântul bun, e corect. În română spunem fermă. Fermă. Am ales acest cuvânt pentru că fabrică în română nu e același lucru ca fermă. Într-o fermă crești animale
și plante. O fabbrica este o usina. Come in italiano. Fabbrica. Da. Da, fattoria suona mai molto a fabbrica decât a ferma. Sì, anche in italiano fabbrica credo sia Officina. usina, officina, insomma, dove produci utensili, macchinari, prodotti, e fattoria è farm. Deci, în Farma. italiano aveți fattoria și fabbrica. È in inglese che factory è l'officina, se non mi sbaglio. Invece in italiano fattoria è come la ferma. Aha, am înțeles. Ultimul cuvânt. Cuvântul numărul 6. Cuvântul numărul 6 reprezintă un tip de sentiment. Este un sentiment de satisfacție sau de mulțumire pentru realizări sau caracteristici personale. Poate fi asociat cu reușite personale, precum obținerea unei diplome, obținerea unei promovări, absolvirea unei facultăți. De asemenea, poate face referire la grupuri sau comunități, de exemplu, identitatea națională sau identitatea personală. Putem vorbi de trăsături de caracter, cum ar fi curajul sau generozitatea, și este foarte important ca acest sentiment să nu fie toxic, să fie sănătos, să te motiveze și să te inspire să îți atingi obiectivele. Întrebări? Ok, atunci să începem cu Laura. Ok, allora io ho scritto orgoglio. Ok, de ce? Sì, ho sentito che è un sentimento di soddisfazione quando si raggiungono i propri obiettivi e che alcune persone provano orgoglio anche per la loro personalità o paese di provenienza o altre caratteristiche e che è importante che questo sentimento non diventi mai tossico, quindi troppo esagerato. Ok, Sam. Io avevo scritto inizialmente soddisfazione, però poi appunto l'ho cancellato e ho optato per orgoglio perché mi sono ricordata che hai detto appunto quella cosa sull'orgoglio anche della nazionalità e che può diventare qualcosa di tossico e quindi da lì ho un po' virato, grazie anche poi a un po' quello che hai ripetuto. Ok, super. Clara? Anche io avevo scritto orgoglio, spero che si veda ora. Anch'io però, come Sam, avevo in mente la soddisfazione all'inizio, poi quando hai parlato che può diventare un sentimento negativo se diventa troppo. Allora ho capito che era l'orgoglio. Este cuvântul corect, iar în română se spune mândrie. Mândrie. Să vă dau explicații. Am ales acest cuvânt pentru că în română avem orgoliu, dar nu e același lucru. Orgoliu în română este un sentiment de vanitate. Când ai o părere, o opinie prea bună, mult prea bună despre tine, exagerată, care nu este justificată. Super! Interessante. Deci ne-am înțeles. Forse come da noi la presunzione o una cosa del genere? Sì, la boria, la presunzione, forse Sì. sì. Interessante che sia negativo, solo negativo Sì. come parola. Ok. Așadar, italienii pot înțelege limba română. Can Italians understand Romanian? I think so, yes. I think so. I think we understood him quite well. And
I'm happy, I'm content with the result because I had no idea if I will understand or not. And I found out that I can understand a lot, so I'm satisfied. And thank you for giving me this opportunity. And thank you, Julian, for preparing the words and everyone for participating. Mm-hmm. Thank you so much, Laura. And Clara, you were thinking that it would be impossible to understand Romanian. So have you changed your mind now? Yes, I don't know, because I think we could understand the main theme, so the keywords, let's say, but let's say in everyday conversation, I'm not sure if we're going to manage to understand the small parts and exactly the meaning. What about you, Sam? I think that Julian was great because he was speaking so slowly. He was clearly trying to make us understand what he was saying. And that was the key for me, because if he would have spoken naturally, I think I would not understand anything. But because he was speaking so slowly and with the purpose of making us understand, it was possible indeed. And all the keywords were there and they were friendly to us. And so this was possible completely thanks to him. Mm-hmm.